și dă-i, Doamne, sănătatea acelei doamne care a înființat-o ca noi să ne bucurăm de ea. Ciorbă rădăuțeană. Vă salut, prietenii mei curvați! Astăzi vă prezint rețeta de ciorbă rădăuțeană la Sebi acasă. Este o alternativă a ciorbei de burtă. Mulți cunoașteți rețeta de ciorbă rădăuțeană, mulți nu o cunoașteți și astăzi vă arăt cât de simplu o puteți pregăti la voi acasă. Simplu și ieftin. Un gust incredibil. Încep rețeta. Am pe masă toate ingredientele. Vedeți? Ingrediente bazice, simple, care se află la îndemâna oricui. Prima dată, pasărea. Ciorba rădăuțeană se face din pasăre. Curcan sau pui. Eu am pus un pui. Vedeți, un pui galben frumos și o să vedeți cum îl tai, cum îl folosim. Ca la orice supică, că prima oară o să facem supa. Morcovi, albitură, țelină, ceapă, un ardei gras. Și prima oară o să facem supa și a doua oară o să facem dresul. Vedeți? Pentru dres avem gălbenuș de ou, smântână, o lingură de făină, usturoi și oțet. Este asemănătoare cu ciorba de burtă, deci s-a inventat în anii 80, cred că în 1979, ca să înlocuiască ciorba de burtă. Să înlocuiască, nu, o alternativă a ciorbei de burtă. Cui nu-i place ciorba de burtă? Ciorbica rădăuțeană. Stați așa că am luat un cuțit prea mare și începem să tăiem puiul. Așa, puiul ăsta nu prea e crăcănat. La supa de tăiței v-am arătat cum desosez puiul așa simplu. Aici nu o să vă mai arăt. Îl tai și imediat trec să-l punem la foc. Bun. Avem aici pulpele întregi și le iau, sunt bine spălate, le punem în cratiță. Spatele, aripioarele, avem nevoie de carne cu os. Aici nu se pune doar pieptul. Spate, cu gât, tot lăsați aici. Da? Bun, din piept eu o să pun doar jumătate. Pun doar jumătate din piept deoarece mi se pare prea multă carne. Eu vreau să fac o ciorbică, să o mănânc toată astăzi. Și pun jumătate din piept. Ce vreau să vă spun înainte de a trece mai departe? O greșeală mare care o face lumea, nu știu de unde a venit moda asta, v-am spus și la ciorba de burtă. Puneți carnea de pui la fiert și prima apoi aruncați. Săracul pui are supă în el doar pentru o zeamă. Și dacă o aruncăm și pe aia, ce facem? Prima dată spălăm la locul de muncă. Aici avem carnea, acum o astup cu apă rece. O pun la foc, o las să înceapă să fiarbă. Între timp ce fierbe, eu profit să vă spun cantitățile, ingredientele, deși vi le las scrise în YouTube la Sebi acasă. Folosesc 4 morcovi. Morcovii îi las întregi deoarece o să-i scoatem. Albitură, vedeți, 2 rădăcini de pătrunjel sau păstârnac, sunt 120 de grame, o ceapă mai mare. Țelină, un ardei roșu, ați văzut la supa de tăiței, la supele care vor să iasă limpezi. Eu folosesc galben ca să-i dau o culoare frumoasă și atunci țin puiul înainte în apă cu sare ca să lăsăm supa limpede. Aici nu este cazul. O linguriță de boabe de piper, o să le pun la fiert și pentru dres avem o smântână. Smântâna mea este cu o grăsime de 20%. Și găsiți rețeta de smântână. Aceasta este smântâna care v-am prezentat eu rețeta. Dacă nu intrați în YouTube, smântână de casă Sebi și vedeți cum să face acasă această smântână. 4 gălbenușuri, 4-5, depinde cât sunt de mari de ou, gălbenuși de ou proaspete la gănușile mele. Eu o cresc cu oțet. Am un oțet din struguri de 6 grade. În cazul meu, ca să știți cantitatea, voi o puneți după gust. Usturoi. 5 căței de usturoi sunt mai măricei. Depinde, 5-6 după gust. Și nu știu, v-am spus, o lingură de făină pentru îngroșat 20 de grame. Haideți să vedeți, dar n-am ce pregăti aici. Ceapa am crestat-o. Țelina pot să o mai tai odată așa în două. Hop, să le las pregătite. Și ardeiul, că este prea mare, îl tăiem în două. Ok. Bun. Acum văd că începe să fiarbă. Și când începe să fiarbă, îi adaug și sare. Îi adaug o linguriță, 2 lingurițe de sare, 2 lingurițe și jumătate de sare. La sfârșit o mai corectăm. Așteptăm să spumeze și luăm spuma. Prietenii mei curvanți, astăzi mâncăm papa bun, ciorbă rădăuțeană by Sebi, ceva incredibil de ușor, ieftin și foarte gustos. Pentru spuma am pregătit aici un castronel cu apă și cu o spumătoare. Începem frumos să-i luăm spuma. Vedeți, îi luăm spuma, introducem în apă și uite așa. În primele 10-15 minute își formează spumă și o spumăm, ca la orice supă. Bun, între timp ce o spumez, ce nu v-am spus la început, eu am pus apă în cratiță, cu pui cu tot, până la 4 litri. Deci 3 litri și ceva de apă, ca să știți aproximativ când mă mai întrebați câtă apă, ce uitați. Vedeți cum vă arăt acum? După primele 10 minute aproape că nu-și mai formează spuma și acum ce fac? Ca să nu uit, prima dată, boabele de piper, o linguriță de boabe de piper. Adaug albitura, țelina, ardeiul, ceapa și cei 4 morcovi întregi, că astfel îi scoatem mai ușor la sfârșit. Le acoperim și lăsăm supa noastră să fiarbă 45 de minute, o oră, până când carnea se desprinde cu drag de oase.
Timp în care și eu îmi strâng la mine în bucătărie, prietenii mei gurmanți, și voi îmi dați un like, vă abonați la Sebi Acasă dacă sunteți noi și urmăriți-mă și în Instagram la Sebi Acasă. Uitați ce frumos fierbe supa noastră și acum ce fac? Eu am curățat usturoiul și încep să-l pisez. Puteți să-l striviți, eu mi-am luat aici un mohar, îi pun puțină sare și încep să-l zdrobesc. Eu am vrut să-l fac într-un mohar așa cum se face la țară. Și fiți atenți ce fac, un pas opțional, îl fac eu să scoatem aici o esență de usturoi. Îi adaug puțin oțet, așa, și îi adaug puțină supă, de aici, puțină supă caldă, vedeți? Puțină supă peste una, două, așa. Și amestec bine tot acest usturoi și las să-și scoată aici tot gustul, toată esența de usturoi. Supica este aproape gata și în acest moment îi opresc focul. Pit, fă-mă pit! N-am făcut pit. Bun. O dăm jos, îmi pregătesc și imediat o strecor. Continuăm să vedeți cât de ușor se poate pregăti această ciorbă. Strecurăm ciorbica. Ea filmează să vadă lumea ce culoare frumușică am obținut noi. Bun. Trecem așa aici, o las în ghiuvetă de moment. Pun supa obținută înapoi și acum eu separ carnea, o iau aici într-un castronel și o lăsăm să se răcească. Vedeți, este fiartă, fiartă, fiartă. Se face fâșii, cu mâna putem să o facem fâșii. 2 morcoviori, eu îi separ, îi las aici, am folosit 4 deoarece morcovii mei sunt foarte mici, vă las gramajul. Acest morcov și tot ce a rămas aici le putem folosi ca garnitură sau la o salată, la ce vreți voi. Am ajuns la punctul culminant al acestei rețete. Acum începem să o dregem. Și aici este punctul cel mai important unde putem să greșim, să facem niște zdremțe sau niște tăiței în supă. Dar eu vă arăt cum să procedați. Fiți atenți ce nu v-am spus, am puțin piper alb, pătrunjelul tocat îl lăsăm la sfârșit și mi-au un castron și începem să o dregem. Ați văzut cum am dres ciorba de miel la grec și ciorba de burtă. Peste gălbenușuri eu adaug puțină sare, așa, și le amestec puțin, dacă pot să le amestec aici, așa, le amestec puțin cu sare, astfel îi ampliem culoarea, deși eu uitați ce culoare au gălbenușurile mele, sunt aproape portocalii. Le pun într-un castron mai mare, să pot lucra, îi adaug lingura de făină, așa, și le amestecăm. Am incorporat făina și nu face cocoloașe. Acum îi adăugăm smântâna, așa, trag supica mai aproape, îi adaug o linguriță de piper alb, așa. Și acum aducem această compoziție la temperatura ciorbei, cum v-am arătat la ciorba de burtă și la ciorba de miel. Vedeți? Câte un polonic de supă fierbinte și astfel nu se taie. Nu o să facem tăiței, nici alte. Vedeți? Aducem un polonic, 2 polonice. Acum când am adus această compoziție la temperatura ciorbei, o turnăm în ciorbă și amestecăm. Punem ciorba la foc și o lăsăm să dea cel puțin un clocot ca să nu simțim gustul și mirosul de făină crudă. Îi adaug și usturoiul, eu nu-l strecor, puteți să puneți usturoiul liniștiți aici, îi adaug usturoiul. Dacă vreți, îl puteți strecura, dar eu nu-l strecor, că nu se întâmplă nimic. Această ciorbă, eu vă recomand să o faceți pentru astăzi, să o mâncați azi. Am pus-o la foc și acum îi adăugăm oțetul. Oțetul după gust. Dacă vreți să o țineți după o zi pe alta, este indicat să-i puneți oțetul în farfurie, dar nu obțineți același gust. Și punem oțet. Eu am pregătit 50 de ml oțet de 6 grade. Nu îl pun tot, între timp o gust. Astfel ne asigurăm că nu mai are nevoie de sare, oțet sau orice altceva. Tot oțeticul și restul punem în farfurie. Wow! Aici mi-a dat. Aici să rămâne gustul. M-am spălat pe mâini și acum începem. Eu carnea o fac la mână. Vedeți, nu trebuie cuțit nici nimic. O rupem așa, fâșii, ca la ciorba de burtă. Vedeți? S-a început să dea un clocot. O las câteva secunde și o dau jos de la foc. Eu continui cu carnea. Ce vreau să vă spun? La ciorba de burtă ați văzut că i-am dat față cu puțin morcov călit, cu puțin gogoșar, putea să-i dați acolo. Aici nu este cazul. Ia fiți atenți, aici pulpițele. Cum se desprinde carnea de pe os. Eu continui și fac carnea fâșii. Și imediat trecem la momentul cel mai așteptat, prietenii mei gurmanzi. Să vedeți cât de ușor se poate face
această ciorbă rădăuțeană la voi acasă și dă-i, Doamne, sănătatea acelei doamne care a înființat-o ca noi să ne bucurăm de ea în zilele de astăzi. Am toată carnea aici, am scos tot după spate, după gât, toată cărnița și acum îmi iau 2 morcoviori. Este opțional pentru culoare, așa, să vedem ceva frumos în ciorbica noastră. Îi tăiați în cubulețe mici sau cum vă place vouă mai mult, uitați așa. Vedeți? Avem morcovul tăiat și acum ce facem? Introducem carnea înapoi în ciorba noastră. Vedeți așa frumos. Stecăm. Pentru puțină culoare în plus, le dăm puțină dragoste în plus, îi adăugăm și puțin morcovior. Juri că-i ciorbă de burtă. Dacă te leg la ochi și îți dau să miroși, și ciorbă de burtă. Și acum verdeața. Puteți să o puneți în farfurie sau aici. Îi adaug puțin pătrunjel. O las 10 minute să împrietenească gusturile între ele, îmi strâng la locul de muncă și trec la momentul cel mai așteptat, prietenii mei gurmați. Îmi plouă în gură curcubeu pe cerul gurii. Vin colindătorii cum venea odată leruiler, să colinde casa asta minunată, leruiler. De-i vedeți la masă și nu zic nimica, leruiler. Domnilor, de astăzi înseamnă că ciorba e bună, leruiler. Deja îmi plouă în gură. Această ciorbică, uitați ce frumoasă este, se servește cu un ardeiaș iute, cu smântână și cu oțet, dacă n-ați acrit-o pe gustul vostru, da? Nu mai pot să vorbesc, prietenii mei gurmați, lăsați-mă să iau o gură. Dragi prieteni, ați lovit-o și cu ciorbica asta. Vă rog frumos, acriți-o după gustul vostru. Sare și piper după gustul vostru. Dar este important să o acrim și în oală, zic eu, dacă nu o lăsați după o zi pe alta. Dacă o lăsați după o zi pe alta, 2-3 zile vreți să serviți, nu puneți mult oțet pentru că începe să fermenteze. Dar eu vă recomand, aceasta este o ciorbă care să o faci azi și să o mănânci azi, deoarece are și făină, are multe lucruri. Da? Eu am făcut-o astăzi, am invitat prietenii mei gurmași la masă, am pentru 10 persoane 3 litri aproximativ produs finit. Cu astea spuse, prietenii mei gurmași, nu uitați unde v-ați aflat să te iubiți. Probați cu încredere ciorba rădăuțeană by Sebi. Gazdelor creștine să-i priviți în casă, leruiler. Și cum se cuvine să-i poftiți la masă, leruiler. Invitați prietenii voștri la masă și spuneți-le că ați făcut ciorbă după rețeta lui Sebi acasă. Bye bye, prietenii mei gurmați, vă pup!